Salut! Astăzi îți voi spune o poveste cu puțină matematică. În poinița verde, vraciul Mediplant cheamă paznicii pădurii să aducă licor pentru poțiunea magică. Are un cazan fermecat care parcă înghite toate licorile aduse, indiferent de cantitate. Fii atent! Notează sau reține numele plantelor folosite și, în același timp, răspunde întrebărilor vraciului. Am adus, așa cum ai cerut, mărite vraci, 5.000 ml suc de mentă. Pune-l în cazan în zâna florilor și spune-mi câți litri ai pus. Corect, 5.000 ml este egal 5 litri. Ce parfumat! Eu, mărite vraci, ți-am adus 2.700 centilitri esență de mușețel proaspăt. Hai cu ea în cazan, voinicul pădurii, și spune-mi câți litri ai adus. Dacă ai răspuns, 27 litri este corect. Licori parfumate! Eu am pregătit aici 320 decilitri sirop de pătlagină. Mulțumesc, sfarmă piatră! Spune-mi câți litri ai adus? Dacă ai răspuns 32 litri, este corect. Da, poțiunea mea are acum 3 ingrediente. Vraciule, am adus de la albine roa florilor de tei, am strâns cu greu 2 decalitri. Pune-le în cazan, voinicule, și spune-mi câți litri ai adus. Doi decalitri este egal 20 de litri. Corect! Mai avem câteva licori de pus. Mărite vraci, îți dăruiesc 34 hectolitri de apă parfumată din poiana cu sunătoare. Da, e bine! Câți litri ai adus? Și 4 hectolitri este egal 3.400 litri. Ce parfumat! Ei, acum a venit și spiridușul. A adus 516 litri de apă cristalină de izvor. Oare câți kilolitri de poțiune magică am preparat în total? Sigur că da. 4.000 de litri este egal cu 4 kilolitri. Va ajunge pentru toată pădurea? Dacă ai fost atent, ai observat că fiecare personaj a venit cu o unitate de măsură diferită. Vraciul te-a ajutat ca să poți face suma și le-a cerut să transforme în litri. Acum a fost de făcut doar un singur pas, să transform din nou în unitatea de măsură cerută. Și acum să vedem dacă îți amintești numele plantelor folosite. Mentă, pătlagină, mușețel,
flori de tei și sunătoare. Felicitări! Ai reținut numele unor plante medicinale. Cunoscute încă de pe vremea dacilor, acestea erau folosite ca leacuri pentru oameni sau animale pe baza tradiției. Și acum câteva lucruri despre ele ca să poți înțelege beneficiile din cana cu ceai. Flora României cuprinde cea mai bogată floră spontană de plante medicinale. Se culeg în zilele însorite atunci când și-au deschis florile. Și animalele se tratează cu plante. S-a observat că animalele bolnave consumau anumite plante. Nu se culeg din preajma căilor ferate sau din parcurile orașelor, pentru că pot avea pe frunze praf sau particule toxice. Atunci când vrei să culegi flori de tei, asigură-te că vei recolta doar florile și nu vei rupe crengile. Iar florile de mușețel se culeg delicat cu degetele răsfirate pentru a nu rupe din rădăcină toată planta. Iar menta, cea mai parfumată plantă medicinală cu multe proprietăți terapeutice, te așteaptă să recoltezi cu grijă frunzele pe care le poți folosi la prepararea ceaiului, poți asezona răcoritoarea citronadă sau diverse meniuri. Dacă te-ai hotărât să culegi plante medicinale, ai grijă să te folosești de o imagine a lor. Multe pot fi asemănătoare, dar otrăvitoare. Poți învăța despre ele confecționându-ți un ierbar și acum nu pot decât să-ți urez mult succes, micul meu naturalist! Felicitări! Alături de Ina, matematica este joc și poveste.